Bună ziua tuturor! Astăzi vă vom prezenta o rețetă cu vinete și parmezan. Pentru aceasta avem nevoie de parmezan, 2-3 vinete, un pic de sare, câțiva căței de usturoi, suc de roșii și ulei extra virgin de măsline cu care vom frige vinetele. Mai întâi de toate, tăiem vinetele felii, așezându-le apoi în straturi cu puțină sare, în așa fel ca să se poată elimina apa maronie. După o oră, le clătim puțin cu apa de la robinet și apoi le uscăm cu puțină hârtie Scotex. Iar acum începem să pregătim rețeta. Punem puțin ulei de măsline într-o cratiță, adăugăm un cățel de usturoi tăiat în 4, apoi punem la foc mic până ce usturoiul începe să se rumenească. Între timp, pregătim într-o tigaie uleiul de măsline în care vom frige vinetele. În timp ce uleiul se încălzește, punem o cantitate însemnată de suc de roșii în prima cratiță. Sousul obținut va trebui să fie suficient pentru a acoperi toate vinetele. Amestecăm, adăugând puțină sare și câteva frunze de busuioc. Lăsăm să fiarbe pe foc mic. Putem să și acoperim tigaia cu un capac, iar între timp începem să frigem vinetele. Pregătim și o farfurie cu hârtie Scotex, care va absorbi uleiul în exces. Întoarcem vinetele ca să se frigă și pe cealaltă parte. După cum vedeți, am fript toate vinetele. Acum voi pregăti un vas pe fundul căruia voi întinde puțin sos de roșii. După aceasta, punem un strat de vinete, urmând apoi cu un alt strat de sous, peste care vom pune parmezanul ras, cât de cât uniform. Se mai poate folosi și cașcavalul de oaie în locul parmezanului.
Vom continua cu un alt strat de vinete. Și așa mai departe până vom termina toate feliile de vinete. În sfârșit, compoziția este gata.